Bună dimineața de la Oradea, este noiembrie în orașul nostru. Parcă se apropie iarna încet. Frig, ceață și bineînțeles că și în aceste condiții trebuie să avem grijă de porumbei. Și în acest sens aș vrea să vă arăt ce oferim porumbeilor noștri, ce dăm porumbeilor noștri în această perioadă. Primesc foarte multe întrebări pe toate canalele de social media despre cum îngrijim porumbeii, ce facem și atunci cred că cel mai bine este să vă arăt. Așadar, porumbeii sunt în continuare în plin proces de năpârlire, iar astăzi avem pe boabe, pe mâncarea de năpârlire care oferim, avem uleiul de năpârlire, câteva videouri în spate vedeți detalii despre acest ulei de năpârlire care îl avem în test și care ne-a impresionat în mod plăcut, chiar efecte foarte bune asupra penajului porumbeilor, cu vitamineral. În apa de băut primesc un amestec pe care îl facem natural. Am făcut săptămâna trecută, cred, prima dată. Din nou am găsit o rețetă. V-am spus eu, caut rețete și le facem pentru a vedea cum acționează asupra porumbeilor. Aici avem oregano, cimbru, scorțișoară, oțet de mere, propolis și miere de albine în apă fiartă și ulterior lăsat să se infuzeze. Am lăsat-o să fiarbă vreo 10 minute, această combinație, după care am pus oțetul de mere, 2 linguri la 1 litru de apă. După ce s-a răcit am pus și mierea de albine și propolisul și de aici porumbeii primesc 20 de mililitri în fiecare zi când n-au altceva în apa de băut, pentru că le mai dăm Sedo Plus sau le dăm Tricogos sau Magic, dar în zilele în care au apă curată, nu mai au apă curată, de fapt au apă cu acest ceai de plante. Și care este scopul lui? Am găsit într-o postare pe net că este un ceai foarte bun împotriva stafilococilor și tricomonoză și coccidioză, dar în special în zona stafilococilor și a E. coli acționează foarte puternic. Și atunci planul meu este să dăm cam până la primăvară să-l numim ceai sau fiertură de plante, să-l dăm porumbeilor sub forma aceasta. Un alt produs pe care îl dăm porumbeilor noștri de vreo 2-3 săptămâni, un produs care îl foloseam cândva mai des și anul acesta am decis să mă reîntorc la el, este polenul de albine. Un aliment extraordinar chiar pentru noi, dar și pentru porumbeii noștri. Cristi, te poți apropia aici să vezi, este polen de albine uscat pe care l-am amestecat cu hrană tip Energy în proporții de 2 măsuri de hrană Energy la 1 măsură de polen și porumbeii au fost învățați să-l mănânce. În primele zile nu l-au mâncat, să zic, foarte bine, dar după ce l-au descoperit s-au obișnuit cu el. Bineînțeles, semințele mici le culegeau foarte repede. Acum mănâncă și polenul foarte bine. Este o sursă de aminoacizi incredibilă, o sursă de vitamine incredibilă, un produs natural, un produs al albinelor, al stupului, pur și simplu un dar de la Dumnezeu pentru noi, pe care îl oferim porumbeilor noștri. Hrana de năpârlire și acesta este meniul zilei. O dată pe zi polen cu semințe mici, cam 2 linguri la 40 de femele. Pentru a vă face o idee despre cum arată porumbeii după ce le administrăm astfel de bunătăți, o să vă invit înăuntru ca să vedem pe viu cum arată porumbeii dimineața. Dragii mei, aici este compartimentul femelelor, este un compartiment în care filmez mai mult pentru că mie îmi sunt mai simpatice femelele, de asta și concurez doar femele. Puteți să vedeți aspectul lor. Cristi, o să te rog să filmezi atât găinațul din boxe, cât mai ales ciocurile, nările, ochii porumbeilor și sper să se vadă inclusiv pe video starea de sănătate foarte bună pe care o au porumbeii noștri. Așa cum v-am spus, aici este combinația de Energy cu polen. Energy-ul este un Energy după rețeta familiei Keep, adică conține 50% cânepă, 30% floarea soarelui decorticată, rapiță și șofrănel. Și așa cum v-am spus, cam 2 linguri la 40 de femele. Este o cantitate suficientă, nu dăm foarte mult pentru că din aceste semințe mici energizante porumbei ar putea mânca la nesfârșit, dar ar însemna să le aducem prea multă grăsime, prea multă energie și să le creăm alte probleme. Haideți să vedem care e opinia lor despre... Hai, fetele! E foame? Hai!
Vedeți că folosesc o hrănitoare mai mică. Este una din plăcerile mele sau din trucurile mele. Porumbeii trebuie să se bată un pic pentru a avea acces. Acum o parte din fete și-ar dori să vină să treacă la mâncare obișnuită, vin la hrănitorul mare. De acum puteți să vedeți exact ce v-am spus. Având un hrănitor la care nu încap toate, ele trebuie să se bată puțin pentru locul la masă. Și chestiunea asta le va ajuta în mașina de transport. În zona în care concurez eu, mâncarea se dă porumbeilor în șgheaburi. Și bineînțeles că nu toți porumbeii din box ajung să mănânce în același timp din șgheab. Dar se vede că domnul sătac are grijă bună de porumbei, că nu le este foarte foame. Pe lângă beneficiile pe care le aduce această dietă de energii cu polen uscat porumbeilor noștri în această perioadă, mai obținem un lucru și asta e un truc pe care îl spun. Porumbeii vor fi deja obișnuiți în vară, când vor avea nevoie atât de hrană tip energii, cât și de beneficiile pe care le aduce polenul în organism. Și atunci, această combinație de hrană sau de semințe mici, că până la urmă poți folosi semințe mici, gen rapiță, cânepă, mei, ins, o grămadă de semințe mici și polen, odată ce porumbeii se obișnuiesc cu ea, este o combinație foarte, foarte bună în perioada concursurilor, când, așa cum v-am spus, porumbeii au nevoie de semințe mici, de hrană tip energii, de o bună energizare pentru curse și în același timp au nevoie de proteine și aici în polen avem toate tipurile de aminoacizi. Au nevoie de vitamine și polenul e o sursă extraordinară de vitamine. Sunt o grămadă de beneficii și obișnuirea din timpul iernii cu această compoziție de hrană ne va ajuta foarte mult în sezon. Acum să le invităm la masa de dimineață ca să-și ia și mâncarea normală, amestecul de boabe și de cereale, după care femelele vor intra aici pe volieră. Indiferent de starea vremii, așa cum v-am spus, pe parcursul zilei porumbeii noștri stau pe volieră. Repetăm aceeași procedură și la masculi, bineînțeles, hrană și afară. Ce să zic? Sper că v-a plăcut ceea ce v-am arătat. Încerc să fiu cât mai transparent cu ceea ce fac cu porumbeii noștri și îmi doresc din tot sufletul să învățăm împreună să întreținem porumbei în condiție cât mai bună, pentru că astfel, cu porumbei sănătoși, bine pregătiți și bine condiționați, ne vom putea bucura și mai mult de pasiunea noastră. Dacă încă nu v-ați abonat, vă invit să o faceți, pentru că dorința mea este să creăm o comunitate internațională uriașă de pasionați cu care să învățăm împreună unii de la alții. Pot să vă mărturisesc sincer că aproximativ 60% din urmăritorii noștri încă nu s-au abonat. Și dacă o veți face, mă veți motiva mai mult să vă aduc filme și mai interesante și vă mai spun ceva, ca să vă stimulez să dați click pe abonare. Urmează o serie de vizite în Belgia și nu doar în Belgia, de unde am să vă prezint materiale foarte interesante și interviuri de excepție cu crescători specialiști. Așadar, stai alături de noi, abonează-te și mai mult, dă un click și pe clopoțelul de lângă abonare, tocmai pentru a fi notificat ori de câte ori avem o postare pentru tine. Multe salutări de la Oradea din România!